O împărăție care nu se poate clătina. Această împărăție este pregătită și pentru tine. O împărăție care nu se poate clătina. În cadrul emisiunii O împărăție care nu se poate clătina, îl veți audia pe păstorul Ticu Leontescu, cu mesajul intitulat Ce trebuie să facem noi? Pagina 1119 în Scripturi, în 1 Corinteni, capitolul 9, începând cu versetul 16, Apostolul Pavel, până la 23, spunea următoarele. Dacă vestesc Evanghelia, nu este pentru mine o pricină de laudă, căci trebuie să o vestesc. Și vai de mine dacă nu vestesc Evanghelia. Dacă fac lucrul acesta de bună voie, am o răsplată. Chiar dacă îl fac de silă, este o isprăvnicie care mi-a fost încredințată. Care este atunci răsplata mea? Este să vestesc fără plată Evanghelia pe care o vestesc și să nu mă folosesc de dreptul meu în Evanghelie. Căci măcar că sunt slobod față de toți, m-am făcut robul tuturor, ca să câștig pe cei mai mulți. Cu iudeii m-am făcut ca un iudeu ca să câștig pe iudei. Cu cei ce sunt sub lege m-am făcut ca și când aș fi fost sub lege, măcar că nu sunt sub lege, ca să câștig pe cei ce sunt sub lege. Cu cei ce sunt fără lege m-am făcut ca și cum aș fi fost fără lege, măcar că nu sunt fără o lege a lui Dumnezeu, ci sunt sub legea lui Hristos, ca să câștig pe cei fără lege. Am fost slab cu cei slabi, ca să câștig pe cei slabi. M-am făcut tuturor totul, ca oricum să mântuiesc pe unii din ei. Fac totul pentru Evanghelie, ca să am și eu parte de ea. Amin. Să vorbim puțin și despre ceea ce dorește Dumnezeu să facem noi, la vârsta la care suntem, și fizic vorbind, dar mai ales duhovnicește. Care este planul lui Dumnezeu? După ce am auzit predicându-se Evanghelia, după ce am înțeles-o, am crezut-o și am acceptat-o, după ce ne-am născut din nou, din Dumnezeu, am dobândit un caracter nou, dumnezeiesc sau creștinesc, spunem noi, pe baza cuvântului lui Dumnezeu și convinși de autoritatea Scripturii și a Duhului Sfânt, ce este păcat și ce nu-i păcat, ce este rău și ce este bine, ce nu trebuie să mai facem, ce trebuie să punem în locul lucrurilor pe care le-am făcut, dar de acum nu le mai facem, ce este pocăința, da? Încetați să mai faceți răul, învățați-vă să faceți binele. După ce am experimentat aceasta și am mărturisit-o public în apa botezului, după ce am devenit membri într-o biserică locală, ce trebuie să facem noi până vine Domnul? Să stăm așa cu minți în bănci și să zicem așa ca prin somn, vino Doamne Iisuse. Vorbim despre trezire ca prin somn. Văd credincioși, eu însumi mi-am făcut multă vreme în felul acesta. Biserica a fost pentru mine multă vreme un loc unde mă plictiseam și unde să plictisesc mulți. Și de aceea vin tot mai rar, mai răruți că e mai drăguț, zic ei. Este un fel de a-și trata plictiseala, să nu mai vine la biserică. Păi știu că mă plictisesc acolo, nu mai bine mă plictisesc acasă. Cel mai prost program la televizor e mai grozav decât cel mai grozav program de la biserică, pentru omul firesc. Pentru omul duhovnicesc, cel mai prost program de la biserică, cea mai slabă ca și conținut slujbă din biserică, este mai valoroasă decât cel mai grozav spectacol televizat sau eu știu cum. Depinde pe ce punem accentul. Dar asta nu înseamnă că trebuie să facem programe plicticoase în biserică, trebuie să mergem la biserică chiar dacă ne plictisim. Mai bine ne plictisim în casa Domnului decât în altă parte. Dar ce trebuie să facem ca să nu ne plictisim? Trebuie să dorim întotdeauna când venim la biserică să ne întâlnim cu Dumnezeu. De asemenea, să ne gândim la ceea ce putem noi face pentru Dumnezeu. De ce m-a mântuit Dumnezeu? Să stau trântor în stup sau să fiu ca o albină lucrătoare? Să cutreier grădina și să adun nectarul. Din textul acesta aș vrea să înțelegem, frați și surori, următoarele lucruri. Pentru cei care suntem întorși la Dumnezeu, convertiți, născuți din nou, care credem și trăim prin credință, pocăința, sfințenia,
și așteptăm revenirea Domnului. Cum trebuie să o așteptăm? Biblia ne spune în multe pasaje, eu spun doar concluzia acestor pasaje, spunea Iisus, vor veni Hristoși mincinoși, vor veni necazuri, războaie, vești de războaie, crize peste crize, de toate soiurile. Voi să nu vă înspăimântați, nu veți putea împiedica aceste lucruri. Căderea și înmulțirea răului pe planetă nu poate fi oprită de asta. Dar ce trebuie să facem noi? Să nu ne înspăimântăm și să ducem Evanghelia Împărăției până unde? Până la marginile pământului. Să fim evangheliști, mai mici, mai mari. Am văzut pe Billy Graham, am văzut pe fiul lui și zicem, Doamne, păi, dar nu o să fiu niciodată așa, dar nici nu trebuie. Nici ei nu sunt ca noi și nici noi ca ei. Chemarea este aceeași. Fiecare creștin este un ucenic al Domnului. Și a fi ucenicul Domnului înseamnă a te identifica cu Hristos, a călca pe urmele lui Hristos. Ce înseamnă a călca pe urmele lui? Să te identifici cu aceeași teologie a lui Iisus, cu aceleași valori morale ale lui Iisus, cu aceleași priorități ale vieții duhovnicești și pământești ale lui Iisus, abundență duhovnicească și suficiență materială. Suficiență materială nu înseamnă sărăcie. Și printre acestea înseamnă a păși pe urmele lui Iisus, să fim de acord cu cuvintele lui Iisus, cu lucrarea lui Iisus și cu ștafeta lui Iisus, care a predat-o. A predat-o atunci la 12 și a trimis să facă exact ce a făcut el. Cei 12 au predat ștafeta la alții 120, la alții 5.000, la alții 8.000, la alții mii și mii și milioane și a ajuns ștafeta la generația noastră. Și noi cu ștafeta ce facem? Uneori facem evantai din ea. Alteori jucăm ping-pong cu ea. Ce facem cu ștafeta? Știți ce înseamnă preluarea ștafetei? Cel care a dus-o până la capăt, pe ultima lui sută de metri, se întâlnește cu cel care o preia și fug o vreme împreună. Cel care a alergat până acolo decelerează, ajunge la linia de sosire și încet, încet mai aleargă un pic și frânează, iar cel care o preia a alergat încet, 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 încet și după ce a luat-o, accelerează, bagă în viteză și se duce mai departe. Se uită înainte. Cel care ajunge la linia de sosire se uită în oglinda retrovizoare și vede cât a alergat, pe unde și cum. Cel care a preluat ștafeta se uită prin parbriz înainte și zice, oho, cât de lung drum în față. Dar orice drum de 1000 de mile, spun japonezi, începe cu primul pas. Totul este să începem, să nu stăm. Acum, mesajul pe care vreau să-l împărtășesc cu dumneavoastră cu toți este acesta. Dumnezeu vrea ca fiecare dintre dumneavoastră să faceți ceva ca să nu vă plictisiți. Nu numai în biserică, și peste săptămână acasă. Noi toți, dacă vrem să fim creștini adevărați, trebuie să predicăm Evanghelia Împărăției. Toți credincioșii trebuie să fie ucenicii Domnului și toți ucenicii Domnului, la scară mai mică sau la mai mare, pe un stadion, într-o sală de sport, într-o catedrală, într-o biserică, pe strada mea, în curte la vecinul, trebuie să vorbesc despre Hristos. Dacă bucuria mântuirii este bucuria supremă, care începe de aici, dar care rămâne, bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri. Aceasta este bucuria care rămâne. Toate celelalte trec. Dacă a fi creștin este scopul suprem în viața mea și am realizat acest lucru, dacă a te întâlni cu Dumnezeu este întâlnirea supremă, atunci nu se poate să nu doresc să spun aceasta, nu se poate să nu doresc să-mi dezvolt niște abilități, niște deprinderi de a ști să dialoghez în stânga și în dreapta cu ceilalți. Creștinismul adevărat este contagios, se ia, dragii mei, și nu moare nimeni veșnic că s-a contaminat cu Evanghelia. Dați-mi voie să folosesc terminul acesta pentru a înțelege că un creștinism care nu se ia nu este creștinism adevărat. Faptul că bisericile sunt tot mai puține și tot mai goale, birturile tot mai multe și tot mai pline, la fel discotecile, la fel bordelurile, la fel pușcăriile, arată foarte clar că cei mai mulți dintre noi nu trăiesc un creștinism adevărat. Sunt mulți oameni disperați. Mă uit în vremurile acestea de crize. Este cea mai bună vreme ca să predicăm Evanghelia. Eu nu zic că e bine că a venit criza, dar Dumnezeu știe să folosească criza aceasta. Oamenii n-au știut să folosească nici băncile pline și le-au golit, dar Dumnezeu știe să folosească și un buzunar gol. Dumnezeu știe să folosească criza aceasta.
Unii oameni, știți, se aleg să facă în criză, să se sinucidă, fac depresie, se fac infractori. Mai există vreo opțiune? Am putea să facem și altceva? Vedeți că de la Parlament începând până la vama nu știu care, tot ăștia găsim. Care este soluția? Ce vrea Dumnezeu să alegem în situații de criză? E foarte important să ne întoarcem la Dumnezeu. Unii se întorc la Dumnezeu în condițiile acestea. Când pierdem tot în lumea aceasta, dacă nu l-am pierdut pe Dumnezeu, încă n-am pierdut nimic, Dumnezeu nu ne promite că dacă ne pocăim vom avea de toate. Spiritual, da. Material, nu. Persecuția, de regulă, ne depostează de toate drepturile umane și ne persecută în numele lui Hristos. Trebuie să vestim Evanghelia. Pavel a înțeles trei lucruri despre el. Care este chemarea lui? De ce s-a născut el? Când s-a întâlnit cu Iisus Hristos, n-a înțeles-o asta din scutece, a înțeles-o mai târziu. A făcut teologia și mergea pe contra cu Dumnezeu. Poți să fii religios, poți să fii teolog și să fii pe contrasens cu Dumnezeu. Să circul pe invers, să te tamponezi așa cum Pavel s-a tamponat cu Iisus în drum spre Damasc. Mergea călare și dintr-o dată a băgat viteză, a intrat în depășire, a depășit viteza regulamentară și s-a izbit de cai și călărimea lui Dumnezeu. Nu știu ce s-a întâmplat cu calul lui, dar știu cu călărețul. Călărețul a fost aruncat din șa și acolo, la pământ, în pulbere, s-a întâlnit cu Hristos. Și a avut un dialog cu el. Cine ești, Doamne, și ce vrei să fac? Păi uite ce a făcut până acum, nu mai vrei, nu mai vreau. Tot ce am făcut până acum au fost nebunii. În pornirea mea nebună, spune Pavel, uite ce făceam. Fariseu între farisei, evreu, cetățean roman, om cu un coeficient înalt de inteligență, genial, teolog, de vârf. Uite ce făceam. Îi persecutam pe creștini și îl persecutam pe Hristos. De dragul lui Dumnezeu, dar fără Dumnezeu, lovim în Dumnezeu. Și în România există mult creștinism de soiul acesta. Fără Dumnezeu, dar de dragul lui Dumnezeu, lovim în Dumnezeu. În loc să construim o biserică, construim un birt. În loc să construim o fundație de caritate, construim un bordel. În loc să facem o școală creștină, facem stadioane care sunt devastate după fiecare meci de tot felul de vandali. Și toți ăștia, când ei așa seara când se pun în pat și se liniștesc, lasă impresia că sângeri. Trebuie să vestim Evanghelia. Pavel a știut care este menirea lui. A știut că în momentul în care s-a întâlnit cu Hristos, trebuie să facă ce a făcut Hristos. Trebuie să predice Evanghelia. Și Hristos a spus, pocăiți-vă și credeți în Evanghelie, pentru că împărăția lui Dumnezeu este aproape. Și Pavel, când s-a pocăit și la Atena și peste tot, a spus, pocăiți-vă, Dumnezeu poruncește tuturor oamenilor să se pocăiască. Și le-a vorbit despre Hristos. Și asta a făcut-o peste tot. Și primii creștini la fel, și Petru în ziua de Rusalii la fel, pocăiți-vă, le-a spus. Ce este Evanghelia? În al doilea rând, Pavel, după ce a înțeles care este slujba lui, să fie apostol, trimis să ducă Evanghelia mai departe, a înțeles ce este Evanghelia. Sunt foarte mulți care nu se duc. Și eu înțeleg de ce există creștini plictisiți. Creștinii care nu se implică în nimic, au tot potențialul acela care mucegăiește în ei. Mucegaiul, flori de mucegai, alea nu le pune nimeni în vază. Nu miroase frumos. Un creștin care nu se implică este un creștin stricat, spiritual vorbind. Este ca o apă care într-o baltă se scaldă broaștele toată ziua și care nu bea nimeni din ea. Un creștin care se implică este ca o apă de izvor care curge și cu fiecare piatră peste care se rostogolește valul devine tot mai curată, tot mai pură, tot mai sănătoasă. Dumnezeu vrea să fim creștini care curg, care vin dinspre Hristos înspre lume. Și noi trebuie să ducem lumii Evanghelia, dragii mei. Foarte mulți ar face-o, dar nu știu ce este Evanghelia. Crede că a vorbit 2 ore despre Dumnezeu cu cineva înseamnă să-L evanghelizez. Putem să vorbim ore în șir despre Dumnezeu cu cineva fără să-L evanghelizăm. Omul să rămână cu capul mare, plin, să se bucure că în sfârșit am terminat și să plece mai departe fără să știe ce să facă. Evanghelia înseamnă câteva lucruri și aș vrea să le amintesc acum. Evanghelia înseamnă să-i spun omului că a fi creștin înseamnă a te întâlni cu Hristos aici pe pământ, a-L urma pe Hristos și când mori să mergi în cer. Viața creștină normală începe cu Hristos aici pe pământ
și sfârșește cu Hristos sus în cer. Și Evanghelia înseamnă câteva lucruri. Înseamnă cerul, unde este ținta finală a fiecărui credincios adevărat. Ce este cerul? Cerul nu poate fi nici câștigat, nici meritat. Oricâte fapte bune am face noi, nu putem să cumpărăm cerul. Și nu merităm, nu-l putem merita, nu ni se dă în dar. Nu-l putem câștiga noi. Cerul ni-l dă Dumnezeu în dar. Nu-l merităm noi, dar Dumnezeu vrea să ni-l dea pentru că noi vrem să fim copiii Lui. Deci a spune Evanghelia înseamnă a vorbi despre cer. Pentru că oamenii se duc în iad deliberat. Și dacă ar ști care este alternativa și cineva ar ști să-i vorbească despre aceasta convingător, ar schimba direcția. În al doilea rând trebuie să vorbim. A predica Evanghelia înseamnă a vorbi despre om. Și a spune că omul este păcătos. Și că nu se poate mântui singur. Și asta îl conștientizează pe omul cu titluri academice, cu bune maniere, bine cizelate și exersate în public, că oricât ar fi de cuminte și de bine educat, el merge în iad așa cum este, pentru că este păcătos înaintea lui Dumnezeu. Și nu se poate omul salva singur. În al treilea rând, a vesti Evanghelia înseamnă să vorbim despre Dumnezeu și să spunem omului, interlocutorului nostru, Dumnezeu este iubitor și bun, de aceea nu vrea să pedepsească păcătosul. Pentru că atunci când omul se simte păcătos, are un sentiment de disconfort, de vinovăție. Se așteaptă să fie judecat și executat, condamnat. Și în momentul acesta trebuie să venim și să-l aducem înaintea lui Dumnezeu. Vinovat înaintea lui Dumnezeu. Să spunem, Dumnezeu te iubește, este bun și nu vrea să te pedepsească. Dar tot Dumnezeu este sfânt și drept, și trebuie să judece păcatele tale. Și lăsându-l în prezența lui Dumnezeu, el simte, o, nenorocitul de mine, cine mă scapă de aici, de la judecată? Cine poate să fie avocatul meu? Și în al patrulea rând trebuie să vorbim despre Hristos. Hristos este Dumnezeul om. Hristos este Dumnezeul întrupat. În Hristos Dumnezeu a devenit om. Dumnezeu 100% și om 100%. Cu ce scop a făcut Dumnezeu aceasta? Hristos a luat crucea, a suferit, a murit, a înviat, s-a înălțat la cer și ne pregătește un loc acolo pe care ni-l dă în dar. Iată locul acela în cer, pe care nu-l merităm și nu-l putem cumpăra, îl putem primi în dar de la Dumnezeu, datorită lui Hristos, care a plătit plata pentru păcatele noastre și felul în care Dumnezeu a decis să ne ierte. Și cum putem să primim un loc în cer? Prin credința în ceea ce a făcut Hristos. Asumându-mi păcătoșenia, dar acceptând prin credință mântuirea lui Dumnezeu. Și credința nu înseamnă să crede în Hristos, mă pun în genunchi și mă rog, Doamne Iisuse, dacă existi pe undeva, ajută-mă să mă angajez. Doamne, ajută-mă acum în sesiune. Doamne, ajută-mă să iau bacul. Doamne, ajută-mă să mă însor cu o fată bună, să mă căsătoresc cu un băiat bun. Doamne, ajută-mă să ajung în America. Doamne, ajută-mă să nu se prăbușească avionul. Doamne, fă cumva să nu știu cum. Și după aceea, gata, trecem pe lângă Dumnezeu, salutăm din mers, așa, din tramvai în fața bisericii, ne mai facem un semn al crucii și cu atâta e creștinismul nostru. Credința înseamnă să cred că Iisus este Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul meu personal, dar încă din momentul acesta de aici, de pe pământ, și să cred că El este Mântuitorul meu pentru veșnicie. Eu nu mă încred în Dumnezeu ca să fiu bogat aici pe pământ. Pot să fiu bogat, dar pot să fiu și sărac. Pot să pierd tot ce am agonisit într-o viață, într-o singură zi, ca Iov. Tema cărții lui Iov este aceasta, credincioșia dezinteresată a omului lui Dumnezeu față de Dumnezeu. Și suferința a fost testul care a confirmat acest adevăr. Fie că a fost bogat, fie că a devenit sărac, Iov tot neprihănit a rămas înaintea lui Dumnezeu. Și noi nu ne împrietenim cu Dumnezeu ca să fim sănătoși, ca să fim bogați, ca să promovăm în societate. Un creștin se încrede în Dumnezeu ca să-i se ierte păcatele și să aibă viață veșnică. Și după aceea, Dumnezeu îl cheamă să se implice în biserică, în familie, în societate, în școală, în toate instituțiile țării. În funcție de potențialul pe care Dumnezeu l-a dat și de ușa pe care Dumnezeu îi deschide și călăuzirea care o dă la un moment dat, el trebuie să se implice. Dar implicându-se poate să piardă totul în lumea aceasta. Atunci nu renunță la Hristos și moare. N-am nevoie de Hristos până la mormânt. Până acolo, dar mai ales dincolo de mormânt. Credința înseamnă să mă încred în Hristos
din viața aceasta începând și până în veșnicie. Aceasta este Evanghelia. Noi trebuie să o spunem, fraților. Și dacă trebuie să spuneți ceva lumii din jur, este să le vorbiți despre Hristos. Despre celelalte lucruri le vorbesc politicienii, le vorbesc profesorii la școală, la universitate, educatoarele la grădiniță, le vorbesc meșterii pe șantiere în stânga, în dreapta, dar despre Hristos cine le vorbește? Sunt atâția oameni care nu merg la biserică, n-au timp. Ce-ar merge, dar n-au timp. Nimeni nu vine la biserică pentru că are timp, ci pentru că își face timp. Pentru că pentru toate lucrurile importante noi ne facem timp. Noi planificăm timpul. Azi mă duc acolo pentru că am nevoie, pentru că trebuie. Mă duc la biserică pentru că am nevoie și pentru că trebuie. Dacă nu trebuie și n-am nevoie, nu mă duc. Mă voi duce în altă parte. Socotin că acolo e mai important decât la biserică. Sunt mulți care stau acasă pentru că socotesc că e mai important să stea acasă decât să vină la biserică. Nu vorbim de cei bolnavi, de cei care stau cu bătrâni, de cei care stau cu copii. Vorbim de cei care din comoditate au ales să facă altceva, să stea acasă, să se uite la televizor, să vadă programul. Duminica trebuie live să vedem programul aici. Peste săptămână ne uităm la Alfa Omega, peste tot, atunci ne uităm. Când nu-i program la biserică, ne uităm la programul de la televizor. Când e la biserică, vin eu aici așa să împărtășie pe viu. Dar este al treilea lucru, fraților, pe care Pavel l-a făcut. A știu chemarea lui. Chemarea dumneavoastră este să trăiți Evanghelia și să o predicați. De la om la om. La școală, la facultate, pe stradă, în cartier, la locul de muncă, în bloc. Acolo trebuie să vestiți Evanghelia. Al doilea lucru important este că Pavel a știut ce este Evanghelia. Unde începe, cum continuă și cum sfârșește Evanghelia. Și asta a repetat-o peste tot. Unii au crezut și s-au întors la Dumnezeu și așa s-au înființat biserice din Corint, din Roma, din Filip, din Laodicea, de peste tot. Alții nu l-au crezut. Filozofii au plecat la plimbare, l-au făcut palavragiu și au spus, te ascultăm altă dată. Dar al treilea lucru important este, Pavel a știut să se adapteze împrejurărilor și oamenilor cu care discuta. A avut intelectuali, a știut să discute cu ei ca un intelectual. A avut oameni simpli, a știut să discute ca de la om la om, la modul cel mai simplu. A avut greci, a știut să le vorbească în greacă. A avut filozofi, a știut să le ia filozofic și teologia și filozofia se ocupă cu binele și răul, din perspective diferite. Cunoașterea în filozofie, revelația în teologie, dar i-a abordat Pavel. Cu iudeii, ca și cu iudeii, le-a arătat care este rolul legii, să îi conducă la Hristos, după ce s-au întâlnit cu Hristos, deoparte cu legea. Noi trebuie să predicăm Evanghelia. Dacă știm limba română, cui vrea Dumnezeu să predicăm noi Evanghelia? Finlandezilor, celor din America Centrală, din America de Sud, din Africa de Nord, chinezilor, cui? Dumnezeu vrea să predicăm Evanghelia românilor. Românii, cei mai mulți care nu sunt mântuiți și nu sunt creștini adevărați, cum sunt? Dacă ne uităm în România, și omul care merge la biserică, și ăla care îi dă în cap celui care merge la biserică, se declară toți creștini, într-un fel sau într-altul. Unul că e pentecostal, dar nu e, altul că e baptist, dar nu e, altul că e ortodox, dar nu e. Acestora care, deși se declară, dar nu sunt, acestora trebuie să le predicăm Evanghelia. Și atunci trebuie să ținem cont de contextul lor cultural. Eu am în satele în care mă duc oameni pe care mă gândesc cum se aduc la biserică. Și în oraș, oameni la care mă duc și încerc să văd cum se aduc la biserică. Oameni care nu spun că sunt păgâni, dar care nu trăiesc ca niște creștini. Și noi ori suntem așa, ori așa. Vedeți? Ucenicii Domnului îi împiedicau pe copii să vină la Iisus. Creștinii Domnului stau acasă duminica și se îmbată și fumează și se uită la filme porno și la tot felul de lucruri, de gunoaie. Nu? Violează, fac depresie, fură, se sinucid. Astea nu sunt fapte creștinești. Oamenii aceștia au nevoie de Evanghelie. S-a aruncat un tânăr de pe universitate, disperat. A intrat satana în el și s-a sinucis, spunea cineva. Eu nu m-am grăbit să spun asta. Eu am pus altfel problema. De ce n-a ajuns un credincios lângă el să-l întrebe de ce ești disperat? De ce te urci pe clădire? Nu se țin cursuri acolo. Ce vrei să faci? N-ai parașută. Unde te pornești de acolo? Să condamnăm că a ajuns satana la el? De ce n-a ajuns Hristos prin tine sau prin mine? Și sunt multe persoane care azi, mâine, poi mâine, își vor pune capăt. De ce? De disperare. De ce nu-L ducem pe Hristos? Guvernul nu are soluții la asta. Hristos are soluție.
Giovanni Papini, care a scris Viața lui Iisus, una dintre cele mai frumoase cărți, cu aceasta închei. Omul acesta, până la 37 de ani, aproape 40 de ani, a încercat tot felul de proiecte. Era foarte deștept, dar foarte urât și era foarte complexat de asta. Și în singurătatea lui a încercat tot felul de proiecte și a vrut să se facă și scriitor. Și a încercat să scrie dicționare, enciclopedice, nu știu ce minuni. Nu i-a ieșit. Și, disperat în final, a vrut să se sinucidă. Și exact de pe marginea prăpastiei l-a întâlnit un preot catolic și a vorbit de Hristos. Și s-a convertit la creștinism. Și a scris prima lui carte, Un om sfârșit, Viața lui de până la Hristos. Și după aceea a scris cea mai frumoasă carte, Viața lui Iisus. Vedeți ce diferență? Stefan Zweig, un alt scriitor genial, evreu, dar din Austria. Și l-a scris multe cărți. Când Hitler a început să extermine pe evrei, a fost sfătuit să se autoexileze în America de Sud. Dar și acolo, când a văzut că anii trec și nimeni nu-l poate opri pe Hitler, a avut depresie și el și soția lui s-au sinucis amândoi. Și am zis, în singurătatea lor, nu putea să fie cineva lângă ei? Cine putea să fie? Cineva de la guvern? Stalin, care nu-l putea legui pe Hitler, sau Hitler, care nu se putea opri? Dumnezeu trebuia. Cine putea să ducă această Evanghelie? N-a dus-o nimeni. Atâția oameni care devin infractori, dacă ar fi cine să-i sfătuiască. Pavel l-a găsit în Roma pe Onisim, i-a vorbit de Hristos. Ăsta a plecat de acasă, de la Filimon, cu tot seiful cu bani, a furat și s-a dus prin discoteci, prin birturi, prin Roma. Și Pavel l-a întâlnit și ne-a spus, derbedeule, infractorule. I-a vorbit de Hristos și Onisim s-a pocăit. Și acum dacă te-ai pocăit, te-a spus, du-te înapoi. Cum să mă duc, că îmi rupe oasele ăla? Nu, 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 stăpânul tău de sclavi s-a pocăit. Și tu, ca sclav, te-ai pocăit acum, vă pupați, vă îmbrățișați, luați din cină, vă spălați pe picioare și te duci și îți recunoști vina, îți ceri iertare și vă împăcați. Astfel de oameni au nevoie de cineva să le predice Evanghelia. Eu aș vrea ca fiecare dintre noastre să vă gândiți foarte serios. Dumnezeu nu vă cere să fiți Billy Graham. Billy Graham e unul singur. Lui Billy Graham nu i-a cerut să fiți dumneavoastră. Dumneavoastră vă cere să fiți ceea ce sunteți, dar să luați Evanghelia și să o duceți. Pe strada dumneavoastră, în scara de la blocul dumneavoastră, între colegii dumneavoastră, între vecinii dumneavoastră și să vă adaptați cu această Evanghelie împrejurării în care oamenii aceia se află. Și să arătați ce au din Hristos și asta e bine, ce nu au din Hristos și să le dați, să-i conduceți la Hristos. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să puteți spune ca Pavel, fac totul pentru Evanghelie ca să am și eu parte de ea. Amin. Ați urmărit un mesaj prezentat de pastorul Ticu Leontescu, intitulat Ce trebuie să facem noi? Vă invităm în continuare să rămâneți cu Radio Vocea Evangheliei. Până la o nouă emisiune, vă dorim toate cele bune! O împărăție care nu se poate clătina. Această împărăție este pregătită și pentru tine. O împărăție care nu se poate clătina.